nevoie de ajutor? Promiți că nu mă întrebi nimic? Da, promit. Ai mâncat vreodată cireșo ceanga? O, scuze, asta a fost o întrebare. Nu mă deranjează întrebările astea. N-am mâncat încă cireșo ceanga. Păi nu mă mir, fiindcă e un preparat inventat de mine. Se prepară cu cireșe pisate, învelite într-o foaie de tortilla care se bagă la cuptor. Cireșo ceanga, grozav nume, nu? Sau să-i spun cimicireșe? Oh, și ăsta e un nume bun. Care îți place mai mult, cireșo ceanga sau cimicireșe? Sau poate le combin, cimicireșo ceanga? Nu sună nostim? Îmi plac cuvintele nostime. Unul dintre ele e cumquat. Pe asta nu l-am inventat eu, dar mi-ar plăcea să lucrez într-o livadă de cumquat doar ca să pot spune cumquat toată ziua. Cumquat, cumquat, cumquat. Sau butoi cu gogonele. Nu e nostim, butoi cu gogonele, butoi cu gogonele. Hai să te auzi și pe tine. Butoi cu gogonele, cumquat. Butoi cu gogonele, cumquat. Cimicireșo ceanga. Butoi cu gogonele, cumquat. Opriți-o! Știi că va tăcea doar dacă ne spui adevărul. Niciodată! Și că tot vorbeam de fasole, știi cât de multe cuvinte rimează cu fasole? Alveole, aurole, busole, console, cupole, viole, gata, radiole, vă mângole, spun tot, gole, dar gole. Opriți-o, vă rog, vă spun tot. Dar mai puteți aștepta până mâine dimineață? Sunt frântă de oboseală. Până mâine, da? Nu știu ce să zic. Ne pinchi promiți? Vă spun tot adevărul mâine la micul dejun. Pinchi promit. Mă bucur că în sfârșit vom obține niște răspunsuri de la Applejack. Da, poate. Nu-ți face griji, Rainbow. Trebuie să ne spună tot după ce a făcut-o Pinky promisiune. Bună dimineața, Applejack! Ești gata de micul dejun? Niciun ponei nu încalcă Pinky promisiune! La drum, băieți! Trebuie să plec de aici! Va scăpa! Ba nu! Priviți, fetelor! Urmăriți trăsura aia! Acum, în sfârșit, te-am prins! Vă plătim triplu dacă vă opriți. Vă plătesc quadruplu dacă îi faceți să vă înghită praful. Nu a fost deloc politicos. Prindeți-o, prindeți-o. Hai de Fluttershy. Promisiunea. Poftim? Dacă îți aduci aminte, v-am promis că voi spune totul la micul dejun. Dar nu am venit la micul dejun. Nu aveam cum să vin. Dacă aș fi venit, ar fi trebuit să vă spun. Păi eu... Îmi pare rău, Pinky, dar nu vă pot spune adevărul. Pur și simplu nu pot. Ei bine, am auzit că-ți pare rău, dar va fi nevoie de o scuză adevărată mai târziu. Prinde Mărăriti! Ce? Pinky? Rainbow, întoarce-te! N-avem timp! Știau în ce se bagă!